Magistrații Tribunalului București judecă astăzi cererea procurorilor de arestare preventivă în lipsă a lui Mario Iorgulescu. Dosarul este deschis pentru omor și conducerea unui vehicul sub influența alcoolului sau a altor substanțe. Procurorii susțin că fiul lui Gino Iorgulescu a condus autoturismul agresiv, a intrat pe culoarea roșie a semaforului cu o viteză de 145 de km la oră într-o intersecție mare din oraș, unde a ucis un șofer care circula regulamentar. Mario Iorgulescu s-ar afla la o clinică din Italia, acolo unde poliția din peninsulă i-a adus la cunoștință noua calitate din dosar. Procurorii susțin că nici până acum nu au reușit să îl audieze, deși este emis un ordin european de anchetă pe numele său. Pe 8 septembrie 2019, în miezul nopții, Mario Iorgulescu s-a urcat la volanul bolidului său și a plecat spre un club din capitală. Anchetatorii au constatat că, pe fondul unei crize de gelozie și într-o stare de furie, beat și sub influența cocainei, a plecat dintr-o localitate din județul Dâmbovița spre un club din București. Pe drum, a produs un grav accident de circulație în care a ucis un tânăr. Bărbatul decedat avea doi copii, un băiat de 4 luni și o fată de 6 ani. Pe 23 septembrie 2019, Mario Iorgulescu a fost externat de la Spitalul Floreasca la cererea părinților săi și dus în Italia cu un avion privat. A rămas la o clinică de terapie intensivă până la data de 7 octombrie 2019, când a fost externat și preluat de un institut de reabilitare psihiatrică. Ulterior, la data de 31 octombrie 2019, a fost internat la o altă clinică din Italia, unde se află și în prezent. Crimă oribilă.